Tehnologia potrivită și reacția corespunzătoare de la un personal de specialitate poate schimba cu adevărat viața ta. Aici am o cască de Brain Map Neurofeedback. Dacă ar fi după mine, aș face acest lucru la fiecare om. Este bine să putem să înțelegem aceste aspecte și în același timp să știm cu adevărat cum funcționează cu adevărat creierul nostru. Creierul este panoul de comandă al ființei umane și dacă avem un creier funcțional, putem să avem o viață mai bună, mai echilibrată, mai multă claritate, mai multă pace și armonie în noi. Te aștept la o hartă a creierului. Te aștept la cel mai bun preț pentru o hartă a creierului. Ne poți contacta pe 07 40 079 030 sau pe contact@centrulvesteabună.ro. Suntem aici pentru tine.